Bună, Loredana! Ești îngrijorată și speriată, bineînțeles, pentru că alte mămiși ți-au spus că fetița o să iasă cu probleme pentru că a luat antibiotice în timpul sarcinii. Bineînțeles, antibioticele au fost prescrise de doctor. Aș zice să încerci să nu-ți mai faci griji. Mămicile respective presupun că nu sunt medici la rândul lor sau moașe sau lucrează în domeniul vreun fel. Ceea ce aș zice este că unele antibiotice sunt într-adevăr periculoase în timpul sarcinii, dar sunt multe altele care sunt absolut ok și compatibile cu sarcina și poți să le iei. Atunci când avem o infecție în corp, trebuie întotdeauna tratată. Deci inclusiv infecții de dinți, orice fel de infecții, infecții urinare și așa mai departe. Pentru că dacă nu, infecția respectivă se poate mări, poate ajunge în sânge și, bineînțeles, în cazul ăsta ai riscuri mult mai mari și pentru tine ca femeie însărcinată, dar și pentru copil. Așa că întotdeauna, dacă aveți dubii de infecții, mergeți întotdeauna la medic. Sunt foarte multe antibiotice care sunt compatibile, se pot da în timpul sarcinii. Dacă aveți dubii, puteți să și controlați pe internet. E destul de simplu, intri pe Google și pur și simplu cauți numele antibioticului și vezi dacă este ok de luat în timpul sarcinii sau eventual în trimestrul în care ești tu, dar medicul care ți l-a prescris cu siguranță știe faptul că ești însărcinată și știe ce antibiotice să îți dea. Așa că, fetelor, nu mai induceți panică la alte fete, la alte mămici, viitoare mămici și, uite, te-aș sfătui poate să nu mai vorbești de chestii de genul ăsta care țin de a face cu sănătatea ta și, bineînțeles, sunt medici care o să știe mult mai bine decât mămici care poate au născut și ele, într-adevăr, dar nu sunt medici și îți dau tot felul de gânduri, de sperie, la tot felul de chestii pe care știu ele că au auzit că nu știu ce, chestii de genul ăsta. Deci încercăm să evităm pe cât posibil să vorbim despre lucruri medicale cu persoane care nu au de-a face cu sfera asta, cu profesia asta, din punctul meu de vedere. Acum, totuși, revenind și la infecția urinară, bineînțeles că este mult mai ok să o tratezi, pentru că în unele cazuri, în afara faptului că infecția se poate extinde, spre exemplu, către rinichi și poți să ajungi cu probleme mult mai grave, dar și o infecție urinară poate duce chiar la apariția contracțiilor uterine și o eventuală naștere prematură. Așa că, sigur, trebuie tratat în timpul sarcinii și medicul sunt sigură că ți-a dat antibioticul pe care poți să-l iei acum fiind însărcinată. Sper să-ți fie de folos și chiar te rog, trimite mai departe la mămicile astea un pic mai cârcotașe. Poate înțeleg și ele totuși să se abțină din a da sfaturi dacă nu sunt 100% sigure despre ceea ce zic. Numai bine și sarcina ușoară în continuare!